vârsta de 12 ani eu am și intrat într-o trupă pe care a format-o Costioniță. Serios? Mai Rock, personal? tap, tap, I give you $1. Dai cum să faci bani cu muzica? Pierzi bani cu muzica. Exact. Singing, ai, sunt îngeri printre nori. De la începerea războiului dintre Rusia și Ucraina, mai toată lumea este preocupată de situația socioeconomică și prea puțini despre cea a animăluțelor lăsate în urmă pe frontul războiului. Cei de la Slava Ucrainii NFT m-au contactat acum câteva zile și mi-au prezentat faptul că ei reprezintă un ONG înființat chiar în orașul Cluj-Napoca. Aceștia vor dona absolut tot profitul strâns din vânzarea NFT-urilor de pe platforma lor în scopul construirii și renovării unor adăposturi pentru aceste animale mai puțin norocoase. Este așadar vorba despre un proiect caritabil. Toți cei care donează vor primi în schimb și un NFT care va trăi pe blockchain pentru eternitate. Vă voi arăta cam care este procesul prin care puteți achiziționa un NFT de pe site-ul celor de la Slava Ucrainii. În primul rând, trebuie să aveți instalată pe telefon aplicația Maiar, fiind un proiect dezvoltat pe platforma de blockchain Elrond, care este tot un proiect românesc redutabil. Suma minimă de donație pentru a achiziționa un NFT trebuie să fie de cel puțin 0,49 EGLD. Ulterior, accesați site-ul slavaucrainii.io, apăsați pe butonul Connect, vă conectați cu aplicația Maiar scanând QR codul, după care, la secțiunea de Donate, selectați NFT-urile pe care doriți să le cumpărați. De acolo, puteți urmări instrucțiunile de pe ecran și finaliza tranzacția. După ce ați urmat toți pașii, așteptați câteva minute și veți vedea NFT-ul cumpărat în aplicație în secțiunea de My Profile, My NFT sau pe site-ul trust.market la secțiunea My NFTs. Vă voi lăsa un link în descriere pentru cei interesați de acest proiect caritabil al celor de la Slava Ucrainii. Iar acum vă invit în continuare să urmăriți primul vlog în care am alături de mine un artist român cunoscut internațional. Salut, sunt Andy și astăzi facem un vlog cu Rona Riva. Rona Riva. Rona Riva, da. Closely like there's no tomorrow. Cum am ajuns să facem vlog, Rona Riva? Păi, eu ți-am scris pentru că m-am gândit că mașina mea, fiind un model nou, ar prezenta un interes pentru mulți care ar vrea să o cunoască. Ce mașină ai? Mercedes GLB 2000 benzină. Este de fapt GLB 250, așa se numește, nu? 250, da. Și are motorul de 2 Motor. litri, 4 cilindri, turbo, 224 de cai. Da. Bun. Cât a costat mașina asta? Am cumpărat-o nouă din reprezentanță și a costat 60.000 de euro. De ce ai preferat să iei o mașină nouă în loc să iei o mașină, să zicem, foarte puțin folosită? Eu nu comentez, adică eu nu spun că e un lucru rău. Uite, eu de exemplu aleg să iau mașini la mâna a doua pentru că le iau puțin folosite. Uite, dacă aș cumpăra mașina asta de la tine acum, probabil aș da pe ea 40.000 de euro în loc de 60.000 de euro. Și pentru mine ar fi o diferență de 20.000 de euro cu care aș putea să mă duc într-o vacanță în Bora Bora. Dar eu nu zic că e bine ca mine. Eu am spus doar cum văd eu. Părerea mea, da. Tatăl meu cred că mi-a indus chestia asta. Da? El a fost întotdeauna cu mașinile noi și eu mi-am dorit o mașină nouă, să mă bucur doar eu de ea și să o întrețin cum trebuie. O întrețin doar la reprezentanță. Cine a venit cu decizia să iei mașina asta? Eu și soțul meu ne-am decis împreună, da. Deci ești căsătorită? Da, sunt căsătorită, am și un copilaș, Da? o fetiță, da, Antonia. Altfel te vede lumea când ești căsătorită și cu copil. Ești fată serioasă. Dacă erai singur, întotdeauna, asta e mentalitatea oamenilor. Mentalitatea oamenilor din România, da. Nu ești de acord? Exact. Da, sunt de acord, dar cunoscându-mă pe mine, nu sunt Câți de ani ai? acord cu... cât crezi că am? Păi eu știu că ai 30 de ani, dar arăți de 25. Da, mulțumesc. Ai operații estetice ceva? Nu, operații estetice nu, doar mi-am pus acid hialuronic în buze acum 3 ani. Da? Atât? Atât, da, atât chiar. Filtre pe Instagram? Da. Da? Aici nu mai ai filtre. Aici nu mai ai Aici filtre. nu mai am, dar da, folosesc. Îmi place Da? să... Sunt perfecționist așa și când prelucrez o poză vreau să fie... Cred că și eu aș folosi filtre, dacă aș fi fată, ca băiat nu folosesc filtre. Da, e concurența mare la noi, e foarte mare concurența, da, la noi fetele. Ajungi să fii foarte fake când folosești foarte multe filtre, adică de-aia nu mai ai nicio legătură cu realitatea, știi, sau ai o legătură mică, știi? Încerc așa să păstrez limita aceea de bun simț, să nu exagerez, că într-adevăr nu te mai recunoaște nimeni. Da, e diferență, e diferență. Da, dar adică schimbă fizionomia, știi? trăim în lumea asta a filtrelor și acum ne comparăm cu Bine alte... că bărbații n-au nevoie de așa ceva, pe bune. Nu, chiar aveți noroc, nici de make-up, Ce nici relaxat de... sunt eu cu chelia mea, am deja 3 implanturi de păr, știi? Nu e ca și cum mă ascund. Da, 3 ai făcut? 3 am făcut. Deci am făcut și în România implant și am făcut și în Turcia. Și în Turcia e mult mai bine. Adică în Turcia e de 3 ori mai ieftin.
În România am făcut cu 2000 de euro, mi-a pus 1000 de fire. În Turcia cu 1700 de euro mi-a pus 3500 de fire. Marfă, da, într-adevăr și am auzit că în Turcia sunt mult mai ok prețurile și totul. Și știi care faza serviciile și cum te Serviciile, tratează? asta voiam să în zic, banii da. ăștia ai inclus, în 1700 de euro ai inclus și hotelul și transportul în fiecare până zi la spital și de la aeroport. Vine, te ia cu mașina, te duce la aeroport, te ia la aeroport în fiecare zi, te ia de la hotel. Turcii nu știu să-și facă treaba. Turcii s-au servicii de 5 stele, mă. Dar mă rog, nu are rost să dăm detalii care e clinica, după aia zic ăștia că fac reclamă, știi? Dacă vrea să știe cineva, îmi scrie mie pe Instagram și eu răspund. Exact, am și eu un prieten care și-a făcut și e foarte mulțumit. Da? Tot în Turcia, da. Sunt prețurile mult mai ok și serviciile mult mai bune. Bun, hai să revenim la mașină. De ce ai ales mașina asta? De ce am ales GLB și nu GLC sau GLE? Că am văzut întrebări pe Instagram. Am ales GLB pentru că îmi place foarte mult atât designul interior cât și cel exterior. Designul interior îmi place pentru că are această tabletă. Arată bine. Care arată foarte bine, da. Este o mașină, spun acum și ce îmi place la ea. Este foarte confortabilă, mi oferă mie siguranță pentru că are line assist. Care ține volanul, nu? Da, ține și volanul și în momentul în care te simte că ai intrat pe... Te avertizează. Da, te avertizează și chiar frânează. E foarte bine. Și chestia asta mi oferă mie o siguranță în plus. Pe lângă faptul că am o vizibilitate foarte bună, este și ea foarte stabilă. Păi e foarte confortabilă. E confortabilă și spațioasă. Am și un copil, l-am spus mai devreme și am nevoie și de spațiu. Dar n-ai scaunul de copil aici. Da, l-am scos, că nu știam exact cum vrei să filmăm și am zis să nu mă ocupe. Mai vrei copii? Nu. Nu mai vrei copii? Nu. Eu am 2 și mai vreau unul, dar nu am găsesc cu cine. E superb. Baby wanna sit, she can sit. Baby says lit, it's lit. Dar în momentul acesta critic din țara noastră și din Europa, de fapt, nu știu dacă sunt pregătită să mai aduc încă un copil pe... Serios? Da, De ce, chiar ți-e frică de război? De război, de criza care va urma după război. Nu știu cum ne va afecta și nu e totul așa, incert. Ai nu o știu anxietate? Da, de când a Serios? început războiul, da, am intrat într-o Deci stare... că foarte mulți oameni am văzut că au starea asta de anxietate. Eu sunt foarte relaxat cu războiul, am fost foarte relaxat cu coronavirus. Prefer să fiu inconștient, dar rațional, adică unii poate să zic, băi, ești inconștient că nu te îngrijorezi, dar eu mi-am făcut ca un scop de viață să nu mă îngrijorez. Da, că nu rezolvi nimic nici cu grija, dar sunt evident, foarte dacă rațional. ești rațional și conștient, Dar sunt foarte rațional, da. Bine, mi-a luat ani de zile să ajung aici și pot să spun cu mâna pe inimă că nu sunt deloc îngrijorat de război. Și de ce? Pentru că am făcut pace cu moartea. Ce e cel mai rău lucru care se poate întâmpla? Să dea Putin o nucleară. Ok, o să murim toți suntem datori cu o moarte. Și sunt foarte relaxat cu chestia asta, știi? Adică nu mi-e frică de moarte. Ai făcut pace cu moartea, e important. Dar știi de ce? Stai să spun de ce, vreau să înțelegi motivația, de ce am făcut. Am citit o carte, mi-a recomandat-o cineva, despre oamenii care au anxietăți și se îngrijorează. Și era un tip acolo care era atât de îngrijorat că afacerea devenise falimentară și era frică să nu moară de foame. Știi? Da, S-a dus la doctor, Mamă. dar era în asemenea hal de anxios încât doctorul i-a zis, băi, în 2 săptămâni o să mori. Și el a zis, bă, gata, am murit și a luat coșciug și a făcut ordine în totul, a zis gata, o să mor, a făcut pace cu moartea. Bă, și omul n-a mai murit, a început să-și vadă și de afacere, afacerea a devenit super prosperă. Mai am 2 săptămâni măcar. Ce putem învăța de aici? Să facem pace cu cei mai rău. Exact, cu chestii pe care nu Și le asta am putem făcut. controla, și de fapt. Asta am făcut. Nu mă îngrijorez de război. Înțeleg că Putin poate să dea o nucleară, înțeleg că poate să vină peste România, dar nu mă îngrijorez. O accept. Înțelegi? Și chiar sunt exact, dacă nu opui rezistență, trăiești mai Dar mă liniștit. gândesc, nu sunt inconștient, mă gândesc, bă, dacă vine războiul, îmi trimit Ce familia, alternative am, copiii, exact. cum te-ai gândit și tu să pleci în Spania, mi-ai zis, nu? Da. Și eu probabil o să plec în Egipt. Dacă nu o să plec eu, o să plece familia mea și eu rămân aici să mă lupt, să apăr patria. Da. Ce mi se pare foarte mișto de învățat din chestia asta, să nu te îngrijorezi, pentru că nu te ajută cu nimic să nu te îngrijorezi. Da, din contră, consumi energie și în loc să faci ceva constructiv. Să fii rațional, dar e greu să fii rațional. Îți ia foarte mulți ani de zile, nu poți să te schimbi așa de azi pe mâine. Este un proces, trebuie să ajungi acolo, să vrei să ajungi acolo și durează câțiva ani, dar o să ajungi acolo. Am să ajung sigur, adică am momente când, oricum, înainte mă enervam, când eram mai mică mă enervam pentru orice chestie, dar acum am devenit și eu mai indiferentă. Nu mi-e frică de războiul propriu-zis. Se frică de urmările lui. Da, de ce de se bombele. va întâmpla după și ce viitor ar putea să aibă copilul meu într-o țară afectată, nu știu. La astea nu e neapărat frică, ci doar gânduri că nu aș putea să-i ofer copilului un viitor. Și cu ce te ocupi? Sunt un artist independent, cântăreață mai exact. De câți ani? Că și eu sunt cântăreț. O să râdă lumea. Andy cântăreț, ce mă, tu cânti, Andy? Cânt de când eram foarte mică. La
La vârsta de 12 ani eu am și intrat într-o trupă pe care a format-o Costioniță. Serios? Da, ne numeam Viva, eram 3 fete și 2 băieți. Viva, parcă am auzit de ea. Da, aveam Ce cântai? piese, Ce piesă? una dintre ele care a fost și cea mai cunoscută, da, se numește Printre nori. Aha. A fost practic hitul cu care ne-am Cum era? Cum suna? făcut Poate o cunoscuți. cunosc. Se numea- Fredonează așa un pic. Ah, Karaoke, impromptu. Singing ai, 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 ai și viața o iubesc. Singing ai, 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 ai cu gândul hoi năresc. Singing ai, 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 ai simt că zbor ușor. Singing ai, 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 ai sunt îngeri printre nori, printre nori. E foarte veche piesa. Foarte tare, ai voce, mi-a plăcut. Bă, chiar ai voce, știi? Pentru că sunt foarte mulți care folosesc autotune și alea, știi? Că se tot duce vorba, dar chiar ai voce. Adică Da, acum chiar asta a fost am, a capela. A capela și pe nepregătite. Asta a fost piesa foarte cunoscută pe care am, mă rog, piesa noastră celebră care ne-a făcut cunoscuți în perioada aceea, pentru că eram difuzați și la radio, dar și la TV. Atomic TV, dacă Atomic, ți-amintești. cum să nu? Păi îți dai seama, eu am 40 de ani, tu ai 30, deci Da, suntem aceeași generație, să zic așa. Cam așa, da. Așa. Și am avut foarte multe concerte în țară, turnee și până la 17 ani am făcut parte din acest grup. Practic asta a fost copilăria mea și a fost una foarte frumoasă. Îți dai seama. Celebritate de când erai mică. Chiar eram celebră, cel puțin la mine în oraș, în Constanța, că acolo m-am născut. Am luat o pauză la 17 ani, am luat o pauză pentru studii. Părinții mei au insistat să fac o facultate. De la liceu de muzică am făcut facultatea de farmacie 5 ani. A fost o schimbare foarte, foarte mare pentru mine. Dar 5 ani de zile am stat concentrată pe facultate, să o finalizez. După care m-am mutat în București și am început proiectul Ronariva. Ronariva. Exact. Că nu te cheamă așa Buletin, asta e numele de scenă. Da. Aha. Și eu am numele de scenă Andy Popescu, dar nu mă cheamă așa. Mă cheamă Alexandru, știi? Da. Da, mama mea zi de mic Andy, și, da. În prezent ce faci? Mai cânti? Da, eu în prezent chiar mă ocup doar de muzică și, mă rog, sunt și mamă full-time, dar anul acesta vreau să lansez câte o piesă la o lună jumătate. Și cea mai tare melodie, câte vizualizări are? Cea mai tare piesa mea este $1 pe care a compus-o Mihai Constantin. E cea care a devenit și virală prin multe țări, dar virală chiar în Iran. Ce se întâmplă? Cei din Iran nu folosesc YouTube. Ea a devenit virală pe Telegram. Acolo are peste 50-60 de milioane de vizualizări. Ei nu folosesc YouTube, n-au acces. Și cum sună melodia așa? Refrenul? $1? Sună bine, îți cânt imediat. Eu știu melodia aia. $1 is all I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Vrei să spun melodia sau vrei să cânt? Cânt-o, că îți dai Ok. seama, e mai Rock, personal. tap, tap, I give you $1. Pulling like a shot that have another hour. Stay with me, feel the euphoria. Stay with me, feel the euphoria. Știi ce? Nu e frumoasă atunci când o cânt eu a capela. Ea e frumoasă cu tot cu instrumental. Instrumental, am înțeles. E o piesă mai mult pe rap, mai mult pe... Și așa cântată a capela e... Normal. La mine prima melodie a avut succes mai mare, a fost Vem pa ca. Ia, vem pa ca. Ven pa acá. Yeah, yeah, yeah. Ven pa acá, ven pa acá. O să o pună aici la TV, 600.000 de vizualizări. Oamenii au impresia că m-am apucat de muzica să fac bani. Dar eu am pierdut o grămadă de bani cu muzica, pentru că 1.000.000 de vizualizări îți aduce vreo 600 de euro. Un videoclip te costă 3.000 de euro. Da. Și atunci dai cum să faci bani cu muzica. Pierzi bani cu muzica. Exact. Bani faci doar dacă te duci la concerte. La concerte Înțelegi? și, nu știu, doar să ai un hit worldwide, care să-ți, să genereze mulți bani și pe părțile eu am astea primit mult hate, digitale. știi, că m-am apucat de muzică, că aveam impresia că eu vreau să fac bani. Nu-ți mai ajung banii, bă, Andy, bă. Da, industria asta muzicală mi-a este profan și foarte complicată și oamenii nu prea o înțeleg. Au impresia că dacă începi să cânti, e că nu o faci doar așa, de hobby, dar nu, costă foarte mult și trebuie neapărat pasiune și... Da, mie mi-a plăcut și n-am venit eu cu ideea, a venit producătorul muzical cu ideea. Bun, deci asta e o mașină potrivită de familie. Da, pentru că tu ai o familie și atunci e mașina este perfectă potrivită pentru de tine. familie, exact. Și este perfectă și pentru drumurile din România. Ce ziceai că îți place și nu-ți place la aia? Măi, nu...
la cât de mult mă pricep sau la cât de puțin Da. mă pricep, Păi nu asta pot e să zic că am sănătate. ceva ce nu-mi place la ea. O să faci treaba cu ea ca lumea, ca mașină de familie. Nu e mașină de agățat, e o mașină de familie, că ești Clar, nu e de căsătorită, cu agățat. copii. Este pentru confort, pentru siguranță și pentru să-ți faci treaba și să Să-ți știi duci că vacanță. este și foarte rapid, adică prinde imediat. Am citit și o întrebare pe Instagram. E la un foarte moment dat. rapidă? Da, adică ajunge la 100 de kilometri în 6 secunde. Ajunge la 100 de kilometri. 6 secunde sau... Ia uite, 6 secunde. Păi înseamnă că e rapidă, da. Da, este. Ai mers cu mașini rapide? I-a zis, da, am mers cu asta. Nu, n-am condus. De mers am mai mers cu mașini rapide, dar de condus nu. Să facem o tură foarte scurtă la sfârșitul vlogului cu Tesla. Mie îmi place foarte mult adrenalina. Cu Tesla. Da. Da, am auzit Are despre ea. 2,4 secunde, 0-100. Mi-ar plăcea o mașină electrică și îți spun, dar în momentul în care, nu știu, se va... E periculos. Periculos în România, pentru că nu nu mai prea sunt oferi stații benzină. de încărcare. Nu. Gata, până aici a fost. Am revenit, hai să conduc și eu mașina. Să o testezi și tu. Da, oricum, asta nu e mașină de Testat, testat, dar... adică e o mașină de familie și trebuie să înțelegi că o mașină de familie nu e o mașină sportivă, e o mașină care trebuie să-ți ofere siguranță, confort. Hai să luăm întrebări de la oameni. Am postat o poză cu tine pe Instagram și Acum o să oamenii citesc. pun întrebări. De ce toate fetele frumoase aleg Mercedes? Da, eu consider că e genul meu de mașină. E mai elegantă, mai... Nu știu să răspund exact la întrebare, Dar dar care e mă mașina ta atrage. Preferată? Mi-a plăcut foarte mult timp Range Rover-ul. Da? Da. Îți plac jeepurile? Da, SUV-urile, dar nu am avut mașina aceea, dar asta nu înseamnă că la un moment dat nu o să o am. Cât consumă? Consumă 15 în oraș și în exterior cam 10-11. Deci are consum bun. Normal, Da. la motor de 2 litri e normal să consume puțin. Da, consumă... Dar e pe benzină. E benzină, da. Crezi că este mașina perfectă pentru o fată sau ar merge și la băieți? Pentru familie mai mult. Pentru familie, da. Deci merge și la bărbați și la femei. Uite, fuge. 200 și ceva de cai. Fuge, nu? Păi pe tot ce ai nevoie, îți dai seama că Da, n-ai nevoie exact. de 700 de cai. Ai fi ales un GLB AMG în loc de cel normal? Nu cred că e cazul, pentru că Era doar mai puternică. era mai puternică și la drumurile noastre din România. Era așa confortabilă. Da, și nici nu am de ce, că nu sunt vitezomană în general. În schimbare, pacheta AMG, dacă observi și bara din față și cea din spate sunt modificate puțin. Revizia o fac numai la reprezentanță, costă undeva la 1400 de lei. Nu e mult. Nu, și o duci la reprezentanță și chiar stai liniștit. Crezi că în caz de accident ești mai protejat într-o mașină de genul decât într-o berlină sau o mașină mai mică? Întrebare pentru amândoi. Eu consider că da. Nu neapărat în timpul accidentului, dar poți să previi mai ușor un accident când ai o vizibilitate mai bună. Da, din câte știu eu, contează mai mult greutatea mașinii. Deci greutatea mașinii este esențială. Când ai mai multă greutate, ai mai multă inerție și atunci te duci peste ăla, știi? Și atunci decerezi tu mai greu. Da, Deci da, la da. un impact frontal. Deci la un impact frontal nu contează dacă e Jeep sau nu, contează doar greutatea mașinii. Ok, uite, nici eu nu știam. Te-ai jucat cu modul ăsta EcoSport? Da, aici. Acum am dat-o pe sport. Vezi? Se aude schimbă binișor. ceva? Sunetul. Da, Îl auzi? sunetul, da. Vezi cum face pe sport? Uite. Da. Și acum dacă dau pe Eco, jos, vezi? Că acum nu mai e așa. Da, corect. E mai moale sunetul, știi? După ce principii te ghidezi în fiecare zi? Asta e o întrebare personală. Încerc să fiu, nu știu, cât mai bună cu oamenii din jurul meu și cu mine. Dar fumezi. Da. N-are legătură. Nu are legătură, da, este singurul viciu. Să Da. răspund și la întrebare. Da. Îmi dau seama că fiecare există realitatea și percepția realității. Și atunci percepția realității fiecărui om niciodată nu o să fie, niciodată nu o să fie ca realitatea. Întotdeauna o să ai lucruri la care percepția ta este diferită de realitate. Adică tu trăiești într-o lume care nu prea e așa Fiecare cum... are filtrul lui de gândire Da, și pe lângă asta trecutul și experiențele și atunci, Și atunci ai nevoie să înțelegi că, de foarte multe ori în viață te înșeli. Știi? Și ai nevoie de modestie să corect. înțelegi chestia asta. Să Și atunci înțelegi, mereu Să trebuie accepti și să cauți. și să înveți lucruri. E foarte important să înveți lucruri. Adică să-ți dai seama, nu le știu pe toate, am de învățat, de la oricine pot să învăț lucruri.
Și atunci analizez orice punct de vedere. Dacă cineva zice că sunt prost, îl întreb, bă, de ce sunt prost? Mi-am făcut un scop din viață în a nu fi stresat și a fi liniștit. Și sunt absolut extraordinar de fericit cu viața mea, știi? Dar a fost un proces să ajung aici. N-a fost așa peste noapte, gata, vreau să nu mai fiu stresat. Cât timp a durat procesul? Ani de zile. Ani de zile. De exemplu, până, de când ai conștientizat până ai transformat, nu? Da, de exemplu, uite, prima dată am auzit ideea lui Eckhart Tolle, știu, care zicea The Power of Now. Dar deși am citit și am înțeles ideea, nu puteam să aplic principiul, pentru că degeaba zici, bă, trăiești acum, nu trăiești în viitor. Că eu trăiam în viitor sau în trecut. Adică nu puteam să trăiesc acum. Mă gândeam, bă, când o să fac aia o să fiu fericit, când o să am aia o să fiu fericit, când o să am Lambo o să fiu fericit. Acum pot să trăiesc în secunda asta, să fiu fericit în secunda asta. Nu am nevoie să zic, bă, o să fiu fericit în viitor, nu? Sunt fericit acum și trăiesc fiecare clipă. Asta e, trebuie să fim foarte prezenți și să ne bucurăm de ce avem nu și să fim recunoscători. Da, nu puteai pentru că erai ancorat în gânduri. Că de fapt asta e problema. Trebuie să vrei să ajungi într-un punct și cu timpul ai șanse mai mari să ajungi acolo dacă îți propui chestia aia. Dar este un proces, nu poți să ajungi peste noapte. Întâi auzi ideea, după aia încolțește în mintea ta și prinde rădăcini și concluzia este să acumulezi cât mai multe informații și vezi care informație ți se potrivește ție. Citește cât mai mult, nu trebuie neapărat să citești cărți. Poți să asculti podcasturi pe internet, poți să înveți acum foarte ușor. Înainte era greu să înveți, pentru că informația o luai din cărți. Acum poți să iei informația de la un podcast de YouTube, de la o discuție, uite cum avem noi. Și e distractiv și în același timp entertaining. Hai să mai luăm întrebări. Bun. Ce tip de afaceri sunt de succes? Asta e o întrebare generală, nu cred că e neapărat pentru mine. Cred că, deși nu sunt în măsură să spun lucrul ăsta, dar cred că afacerile de succes sunt cele pe care le poți face, nu știu, online, să nu depinzi neapărat de oameni. Cred că afacerile de succes sunt cele de care ești pasionat. Și pasiunile, da. Nu știu, nu simți că muncești. Da, când te duci la serviciu și faci cu plăcere, nu simți că muncești. Exact. Da. Și când faci un lucru cu plăcere, atunci ajunge să fie cu succes. Care este cea mai mare pasiune a voastră? Pasiunea mea este muzica și e cea mai mare. Care este a ta? Călătoriile. Am fost de curând în Bora Bora. Da, am văzut. Să pună Tibi pe aici niște imagini, ce am văzut pe acolo, nu vine să cred. Mă simt efectiv un om mai împlinit că am văzut locurile alea, pe cuvântul meu. Poate și din cauza că mi le doream de 20 de ani, îmi doream să le văd. Îmi place foarte mult să acumulez informații, că asta mă face pe mine mai mulțumit și mai fericit. Simt că sunt mai aproape de realitate. Nu sunt multe lucruri care mă surprind și așa îmi dau seama că sunt mai aproape de adevăr și de realitate. Cât de complicat a fost să ajungă unde este acum? Se merită efortul? Unde am ajuns, n-am ajuns unde mi-am propus încă. Unde ți-ai propus? Doresc să ajung departe cu muzica, worldwide. Dar mai am mult de muncit. Merită efortul în momentul în care îți dorești. Da, sunt eforturi foarte mari în industria muzicii, atât financiare cât și emoționale, pentru că e nasol să nu reușești din prima, să primești refuzuri. Refuzuri în momentul în care un post de radio nu vrea să difuzeze piesa ta sau nu-i place. Da, ăștia sunt ca o gașcă, așa știi, ăștia au melodiile lor care și protejează pe ai lor. Exact, eu nu mă refer doar în România. În România e clară treaba, dar... Da, așa sunt posturile, însă vezi, există YouTube-ul, care e YouTube-ul la liber. Care o piesă degeaba o difuzezi la radio. Știu, dar și YouTube-ul nu te promovează te promovează dacă oamenii ascultă. Da, trebuie să muncești mult ca să devii cunoscut, să te audă cât mai multă lume și... Trebuie să placă oamenilor. Da. Adică, până la urmă, trebuie să placă oamenilor. Degeaba faci o melodie dacă nu place oamenilor, știi? Bine, și nu numai refuzuri din partea radiourilor. Poți primi refuzuri, nu știu, din partea caselor de discuri. Să vezi că o piesă în care tu crezi foarte mult nu a atins succesul pe care ți l-ai imaginat și atunci să nu te demoralizezi. De asta zic că e un efort emoțional. Dacă banii n-ar conta, ce ți-ai alege să faci pentru tot restul vieții? Ce? Păi, credeți-mă la câți bani am investit în muzică. Muzică. E clar că asta aș face în continuare și m-ar ajuta mult să nu mă mai gândesc la bani. Fii recunoscător pentru ceea ce ai. Crede-mă că în fiecare zi, de fapt în fiecare seară înainte să mă culc, îi mulțumesc Bunului Dumnezeu pentru tot ce mi-a oferit și mai important că am un copil sănătos, pentru că, wow, la câte cazuri sunt în ziua de azi, chestia asta mă face să fiu foarte fericită, prin simplu fapt că am un copil, simplu și complex, fapt că am un copil sănătos. Crezi că este meritul lui Dumnezeu?
Nu e că întreb, eu vreau să știu. Este meritul lui. De ce? Pentru că cunosc câteva cazuri de oameni perfect sănătoși, cu viața normală, Da? care au avut probleme cu copiii lor. Adică, de asta zic, e o loterie și acolo asta. nu mai e meritul lui Dumnezeu? Nu vreau să fiu hater, doar întreb. Adică de ce faptul că tu ai un copil sănătos e meritul lui Dumnezeu și faptul că niște copii mor de cancer nu e meritul, nu e, adică eu vreau să știu, că aș dori și eu să cred, să pot să cred. Nu zic că nu există Dumnezeu, zic că nu înțeleg. Adică vreau să aibă și sens, să aibă sens. Înțelegi? Da, și dacă consider că are sens, spune și mie, că vreau și eu să știu. Că de obicei cam în mintea mea are sens. Da, pe toți care am întrebat spun, dom'le, trebuie să simți. Am înțeles, deci nu poți să explici logic. Tot ce mi-am dorit de la copilul acesta a fost să fie sănătos. Și este sănătos, dar de ce e meritul lui Dumnezeu? De ce e meritul lui Dumnezeu? Pentru că eu chiar m-am rugat mult timp pentru chestia asta și cred că asta m-a tras acum. Și eu am un copil sănătos și nu m-am rugat. Am 2 copii sănătoși. Eu doar, deci, auzi, ești norocos. Nu dezbatem în contradictoriu. Da, doar, nu e o doar contradicție, gândim. știu, e doar gândim, doar că... Eu sunt un om bun și cinstit. O să... E suficient. E suficient? Da. De asta zic, de ce trebuie să avem o religie? Important e să fii tu un om bun. Eu sunt credincioasă, dar eu sunt și în viața de zi cu zi un om cinstit, un om corect. Și ar trebui să fiu și eu credincios? pleonat. Eu mă întreb, ar trebui să fiu și eu credincios sau e suficient să fiu un om bun? E suficient să fii un om Bun, cinstit în viața de zi cinstit. cu zi. Ok. Da. Avantajul în momentul în care ești și credincios este simți speranța. mai Este speranța. Nu știu dacă... Așa este. Este speranța pe care Chiar ți-o oferă o credință. Nu Uite, eu știu. n-am speranță la o viață de după moarte. Nu am speranță. Nu la asta mă refer. Uite, la speranțele pe care le ai în viața de acum, da? Astea sunt discuții care Spre îmi plac exemplu, mie. se întâmplă ceva în familie, da? Cu un membru al familiei, ceva rău. Cum Da, s-a uite, întâmplat în a murit cazul tata acum tatălui 4 meu. Oh, Dumnezeu să-l ierte, n-am știut. Și n-avea nicio problemă. Știi cum a murit așa dintr-o dată. Și da, se întâmplă, știi? Da, aici când deja se întâmplă fără să mai ai nicio speranță, când Da. tatăl meu s-a îmbolnăvit, mă rog, a avut o problemă cu piciorul, a trebuit să fie operat și m-am rugat pentru el și, nu știu, lucrurile au evoluat foarte bine. Dar poate și dacă nu te rugai pentru el, N-am încercat, nu știu cum e să nu mă rog. asta zic că nu, N-am încercat, eu vreau să și aibă sens. Înțelegi? Adică toate chestia asta. Astea sunt discuții pentru un podcast. Mi-ar plăcea să fac un podcast cu chestia asta, dar lăsați-ne voi un comentariu și părerea voastră. Ar trebui să facem un podcast cu discuții de genul ăsta sau sunt boring? Chiar eu citesc fiecare comentariu și aș vrea să văd părerea oamenilor. Ok, acesta a fost vlogul. Vrem să citim comentariile voastre și chiar o să le citim. Și la multe chiar o să răspund la comentarii. Mai le zicem ceva în încheiere? Cum a fost vlogul? A fost o experiență nouă pentru mine și mă bucur mult că ai acceptat să facem acest vlog împreună și să ne mai vedem. Ne vedem la comentarii. Bye! Ziceam eu de tableta de la mea, dar tu ai aici. Uitam mai ecranul. Am citit unele comentarii care ziceau că mi-e dor de bonusul cu M6. Bonusul cu M6 însemnând că la sfârșitul vlogului dădeam o tură cu M6-le, care M6 era o altă mașină, știi? Ok. Acum e un bonus cu Tesla. Da. Uite aici putere. Mie îmi place foarte mult adrenalina. Da, te dă pe spate. Și dacă o lași 40, 30, 20 stop. Mă simt ca într-un rollercoaster. Că asta e putere. Wow, da, e... Deci nu-mi născut că o mașină electrică are puterea asta. Dar vezi că foarte mulți oameni și-au dat cu telefonul în față, zice că trebuie să ții bine. Și uite, și la 60 la oră. 60 la oră. Da, da, se și frânează bine. Da, de pe loc. Wow.